Bravo. Madalin Barangă la vioară, Laviniu Păducel la nai și Marius Andrexu cu mexicanul la acordeon. Toți sunt profesori, toți sunt interpreți instrumentiști profesioniști și sunt convinsă că îi cunoașteți, nu numai din spectacole, ci și din emisiuni de televiziune. Începem spectacolul cu voia dumneavoastră și îl aducem în scenă pe cel care vine de la Mehedinți și pe cel care are atâtea cântece frumoase pentru sufletele dumneavoastră, Ionuț Tudorescu! Și haideți la coră! Mulțumesc din suflet, Păduța! Bine v-am găsit, dragii mei! Mă bucur că în această zi sfântă Dumnezeu a reușit să ne lase printre noi și un pic de soare. Sunt de la picăturile. Vreau să-i mulțumesc domnului primar, un om deosebit, pentru ceea ce face. Nu numai în zile de sfântă sărbătoare, ci și în decursul unui an. Iată că știe să facă lucruri foarte frumoase. Este de apreciat. Meritul este al dumneavoastră că l-ați ales. Doamne, rău am fost stresat când aveam 3 zile. Să trăiesc, am de toate, nu știu fericire. Fericirea nu poți vinde și nici cumpăra. Ce nu-i de la Dumnezeu, nici nu poți avea. Spune-mi soare, spune-mi luna, spune-ți-mi ceva. De ce n-am inima bună și de ce e rea? Spune-mi soare, spune-mi luna, spune-ți-mi ceva. De ce n-am inima bună și de ce e rea? Și la mulți ani tuturor mărilor și măriuțelor, să vă dea Dumnezeu numai și numai bine, bucurii și tot binele din lume. Iar cel mai important lucru, să vă dea Dumnezeu sănătate. Mamă, că ai nevoie de sănătate, cu toți avem nevoie. Și nici n-ai zăpat. Dar gemole ce le-am tras au și cred că-i păcat. Mulți mi-au făcut mie rău și m-au dus și mănii. Eu nu i-am băgat în seamă, eu cu drag le cânt. Spune-mi luna, spune-ți-mi ceva. De ce n-am inima bună și de ce e rea? Spune-mi soare, spune-mi luna, spune-ți-mi ceva. Ia uși, tată! De ce n-am inima bună și de ce e rea? Căia ce inimă, domn primar, 30 de ani de aici înainte, să vă dea Dumnezeu, la copii, la nepoți și dumneavoastră. Dați-mi voi să vă spun, este al doilea an, al treilea an când vin aici, la vă iubesc din suflet. Sunt niște oameni minunați, de altfel și bunul meu prieten Ion Drăgan, este un om deosebit. Zece ani aș da din viață, i-aș da cu plăcere. Să trăiesc eu mai bine, dar să n-am durere. Durerea mi-a mâncat viața și m-a ofilit.
aș da tot ce-am adunat, o să fiu fericit. Spune-mi, soare, spune-mi, lună, spune-ți-mi ceva. De ce n-am inima bună, și de ce e rea? Dați-mi voie să vă cânt două strofe într-o doină. Domn primar, pe vremea când iubeați dumneavoastră, mândruțoze, dorul tău mare, mulți în lume sufărie, ce-am iubit și ce iubesc, cât pe lume eu trăiesc mai mândros, dragă. Hai la video! Cea mai este! Dă-i aplauze formația noastră! Vă mulțumesc din suflet! Sunteți oameni minunați! Îmi pare foarte rău că mă grăbesc foarte tare. Aș fi vrut să stau aici în mijlocul dumneavoastră, să fiți mai mulți. Spune-mi într-o adevărată mă, mă iubești ce-ore mai zui, că vorbește lumea-n sat, aici prin Bălești, că-ai plecat și m-ai lăsat mai mândros, dragă. M-ai lăsat mândru cu dor, nu ce zăuit până mor mai mândru. Când sămânța-i bună, floarea crește și florește un jopui, tot la fel ce om ajunge mare când merge în soarta lui. Când sămânța-i bună, floarea crește și florește un jopui, tot la fel ce om ajunge mare când merge în soarta lui. Cu o pica găurită și palma vădă, cine se străiește și cu vizită mă împătrână, la primit nimic de-a gata, fiindcă nu am unistă. Hai să încingem o hodă mare și frumoasă, mai mă dată, cu vezi să-i aici, mă iau eu, mă dați-i urma, nu vrei, băi, băi, ia-ți. Dar sărașii n-au avut, în schimb au făcut om bun, ce e în mine, nici nu trebuia mai mult. Mi-ar fi dat părinții lumea toată, dar sărașii n-au avut, în schimb au făcut om bun, ce e în mine, nici
și palma bătătorită. Dragă Domnul și-am ajuns, s-am norocul nou amor. Dacă cine se-și trăiești și cu vină om bătrân, n-am primit nimic cea ta, fiindcă nu am nici data. Deci mă iau de mână, mă duc pe uliță, și soare, dai la pornoare. Dar iarna a fost grea, dar vine vara, măi, tot cu flori și soare. Dai la pornoare, doctorul tău mă cheamă mereu, când îi vezi cu flori, să stăm până în soare lume. Mulțumesc, sărăuna, am două fetițe acasă, așa e. Să-ți țină două.
greșeală ta nouă, ceva tale să-ți iei două, n-a vie greșeală ta nouă. Bopțe-rouă, dar greu-i, Doamne, cu amândouă. Ea veche să o iubești, iar ea nouă s-o cinstești. Ea veche să o iubești, iar ea nouă să-i dai bani, domn primar. Să ne întâlnim pe zbog, mă dă laie, da-n-ai răla. Vino mândru când ce rog, mă dă laie, da-n-ai răla. Să ne întâlnim pe zbog, mă dă laie, da-n-ai răla. La
hotarul pe neanul lăi, la negrăla. Cum ce ne-am iubit tot anul, trălăi, la negrăla. La hotarul pe neanul lăi, la negrăla. Cum ce ne-am iubit tot anul, șa-șo, șa-șo. Acestui festival, zilele, de fapt, în acest eveniment, zilele Comunei Bălești? Da, este a 8-a ediție, am început din 2006 și, după cum vedeți și dumneavoastră, lumea deja a început să vină la acest spectacol. Ne bucurăm pentru că sunt niște oameni muncitori, niște oameni harnici care merită și ei la sfârșit de toamnă, mai ales când știu ce bagă în hambar, merită și ei o mică distracție și de aceea am considerat că este necesar să sărbătorim și noi o dită mai comună așa de mare și bogată, să nu avem zilele comune și altele mai mici, sărăcuțe, ne-am trezit cu ele ca o zilele comune și atunci consilierii au aprobat toți în unanimitate să sărbătorim această zi frumoasă, zic eu. Cum vedeți această inițiativă a primarului de a organiza zilele comune? Foarte frumos! Vedem foarte bine, ne bucurăm foarte tare! Că mai ne scoate și pe noi ăștia, ai bătrâni, la distracție puțin! Că numai acasă, grădinile ni s-a distrus! Așa ne scoate și noi, pe noi, un pic la
la distracția asta. Foarte frumos, o inițiativă, îl felicităm! Îl felicităm din sufletul nostru. Bună seara, doamnă, spuneți-ne cum vedeți această inițiativă a primarului. Foarte frumoasă, foarte frumoasă. E o petrecere pentru comuna Bălești frumoasă. E comuna numeroasă, e cramul satului. Este foarte frumos. Noi am venit în vizită, nu suntem de aici. Și ne place. E o sărbătoare ca în toate comunele. Este o inițiativă foarte bună și e ceva frumos. De când e dumnealui primar, tot timpul de 8 septembrie s-a organizat ceva frumos. Deci s-a schimbat total comuna. Ce să vă spun, mănuși? Întrebare, spuneți-ne cum vedeți inițiativa primarului de a organiza acest eveniment? Da, domnișoare, ceva frumos! De fiecare an așa să avem fete tinere, tineretul să iese la oră, la distracție. Cum vedeți inițiativa primarului de a organiza acest eveniment? Eu nu sunt localnică, dar mă bucur și doresc succes.
calul, la căciuma lunea asta nu. Nu-i gândem legam calul, la căciuma lunea asta nu. Creșmărița cu mierea măi, mi-a dus soacă dorța. Și ganeticurița, da creșmărița, cu mierea măi, mi-a dus soacă dorța. Și ganeticurița. Hai să facem o horă de mână, cine începe? Hai! La mulți ani și multe flori, să petrecem până zori. La mulți ani cu sănătate, să dea Dumnezeu de toate. La mulți ani și multe flori, să petrecem până zori. La mulți ani cu sănătate, Dumnezeu de toate. Mulțumim frumos pentru acest spectacol. Mergem mai departe și vă aducem o fată foarte frumoasă de aici, de la Rasova, din comuna dumneavoastră. Este la început de drum, tocmai de aceea vă rog să o susțineți așa cum se cuvine, să o aplaudați și să o încurajați, pentru că are nevoie. Bianca Săpunaru cântă acum pentru dumneavoastră. Eu v-am I'm
mare. Haideți, una gorjenească, hai! Hai, vă rog frumos! Domnul primar vă invită pe toți la hora dumneavoastră, pentru că este ziua dumneavoastră. Haideți să vă petreceți românește și gorjenește! Că poarta să nu mai mândru mie bărbat.
gradul cu cei ce au fete, glumește mereu. Ai grijă cu vedre, că-ți au pur al meu. Doamne, apăia și mă rog de tine, păzește-l de rele și de-i du mai bine. Mă rog zi și noapte să-i dai sănătate, crezi-mi părinții-le pe toate. Pentru mămicile care au doi așa ca mine. Păzește-l de rele și de-i numai bine. Mă rog zi și noapte să-i dai sănătate, crezi-mi părinții-le pe toate. Așa, așa. Și m-a rugat domnul primar să cânt următorul pentecel. Ala cu căruța, să fie pentru toți bărbații care ne-au un pic mult, că mai e un pic și cu legendia. Lăs-o-n culo, măi bărbat, la putu iară te duci, măi, tu când vină te întorci. Lasă-mi colo, măi bărbate, iară-i că-mi las spate. La putu iară te duci, măi, tu când vină te întorci. Tot vei ca mâncană după tana, să te văd și vii la iară. Păi de mări și nu de spartă, pe care, care după cană, să te văd ce bine ai, că eu nici-am pitulat. Păi mări și nu de și bateriile, dragii noștri, cred că ale dumneavoastră funcționează, pentru că v-am văzut jucând cu foc, ne bucurăm din suflet. Sunt convinsă că și următorii invitați vă vor ajunge la suflet. Are un cântec pentru fiecare în această seară, pentru că e una de sărbătoare. Are cântece pentru toată lumea. Elisabeta Vasile! Bună seara, bună seara și bine v-am găsit! Mă bucur tare mult să fiu în mijlocul dumneavoastră! Ca de fiecare dată, la început de toamnă, la mulți ani, locuitor ai Comunei Bărești, mi de mulțumit domnului primar și Consiliului Local pentru invitație. La mulți ani tinerilor, la mulți ani sărbătoriților care astăzi, bineînțeles, au observat ziua numelui și din partea domnului Daniel Horcea să fie. Haideți cu voră și cu voie bună! Și, iau! Cu bucurie la oameni de omenie am venit să vă mai cânt ce port în suflet și în gând, cântecul să vă aline și pe voi ca și pe mine. Și pâine albă pe masă, sănătos să fiți cu toți, de la moș până la nepoți. Sănătos să fiți cu toți, de la moș până la nepoți. La voi
oșteni, la Olteni din toată țara. Eu vă timp cu inimioara, la mulți ani, mulți ani tăiți, să fiți mereu fericiți. Yeah.
așa să fie care casă. Noi e bună și o mândră frumoasă, omul bun de pot să-l prețuiești, cu el vine în lume să trăiești. Lume îți doresc să mulți ani, să aveți sănătate, să aveți bani. Ce faci, păpușă? Vrei să cânti ca mami? Da? Hai, joacă cu noi aici, ai roși pe sora ta. Și pe tine dacă vrei să jucăm, da? Lume, vreme trece, vreme vine, și mi-e drag ca să-mi petrec cu tine. Dă-o fi sănătoși, dă-o să se poată, mi-am petrece noi și altă dată. Lume, îți urez la mulți ani, să aveți sănătate, să aveți bani. Omul bun de pot să-l prețuiești, cu el bine în lume să să-l respectăm, așa cum frumos e să ne respectăm ca oameni între noi.
Și pentru că domnul primar a pregătit o surpriză, o să-l invit în fața dumneavoastră să ne spună despre ce este vorba. A sosit clipa multului așteptat moment, focului de artificii. M-am gândit să-l dăm mai repede pentru că copiii deja unii adorm în brațe. Și de ce să nu spun că ne place și nouă la imagine? Focul de artificii! Thank you.
asta a fost. Vă rugăm să nu plecați, pentru că programul continuă. Vă mulțumesc! O surpriză foarte plăcută, mai ales...